Îmi doream doar să fiu cu fiica mea de Crăciunul acesta, spuse taximetrista, încercând să-și stăpânească lacrimile. Îmi doream doar să fiu cu fiica mea de Crăciunul acesta. Nu avea nicio idee că pasagerul de lângă ea era un milionar și ce-a făcut el după aceea, nici ea nu a putut să creadă. Dacă această poveste v-a captivat, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să ne spuneți din ce oraș ne urmăriți. Continuăm. Mami, Moș Crăciun va fi trist dacă nu ești aici când va ajunge. Vocea Sofiei îi răsuna în memoria Clarei în timp ce conducea taxiul galben pe străzile aglomerate din București. Acei ochi enormi, umeziți, privind în sus, când se aplecase să-și ia rămas bun, o bântuiau încă. Degetele mici strângeau colierul de paste colorate pe care îl făcuse special pentru Crăciun. Mirosul de șampon de căpșuni pentru copii în părul creț. Mami se va întoarce curând, iubirea mea. Promit că voi fi aici înainte ca Moș Crăciun să ajungă. O minciună. Știa că era o minciună în momentul în care cuvintele i-au ieșit pe gură. Chiria neplătită, notificarea de evacuare, rata la taxi, medicamentele pentru tusea persistentă a fiicei. Nu avea cum să ajungă acasă înainte de miezul nopții. Nu dacă voia să aibă un acoperiș deasupra capului fiicei sale în ianuarie. Clara clip de mai multe ori, pentru a alunga lacrimile care amenințau să cadă. Nu-și permitea să plângă acum. Aplicația arăta 143,50 lei, mai puțin de jumătate din cât trebuia să strângă în acea seară. Traficul din ajunul Crăciunului făcea fiecare cursă mai lungă, fiecare semafor roșu. O mică tortură. Semaforul se deschise și ea acceleră taxiul, trecând pe lângă magazine decorate și familii fericite care cărau sacoșe cu cadouri. Cerul Bucureștiului se întuneca deja, primele stele apărând timid printre poluarea luminoasă a metropolei. Undeva, fiica ei de 4 ani probabil o întreba pe doamna Elvira pentru a suta oară când va ajunge mama. Moș Crăciun știe că suntem săraci, mami. Întrebarea inocentă pe care Sofia o pusese cu o săptămână înainte o bântuia din nou. Clara forțase un zâmbet și răspunsese că Moș Crăciun aducea cadouri tuturor copiilor cu minți din lume. Nu conta dacă erau bogați sau săraci. Încă o promisiune pe care nu o va putea îndeplini complet. Singurul cadou pe care reușise să-l cumpere pentru fiica ei fusese o mică păpușă de cârpă de la un târg de artizanat, folosind banii pe care îi economisise, sărind peste câteva mese în timpul săptămânii. Taxiul se opri din nou în ambuteiajul de pe bulevardul Magheru, acum complet luminat de decorațiuni de Crăciun. La radio o reclamă insista că nu exista Crăciun fără ciocolata unei anumite mărci. Clara schimbă iritată postul, oprindu-se la unul care difuza cântece românești vechi. Aplicația vibră, anunțând o cursă în apropiere. Acceptă imediat, ajustând oglinda retrovizoare și respirând adânc, încercând să-și refacă expresia profesională pe care o așteptau pasagerii. Nu-și permitea să piardă evaluări pozitive. Fiecare stea mai puțin însemna mai puține curse, mai puțin bani, mai puține șanse de a menține un acoperiș deasupra capului Sofiei, parcă la intrarea unui bloc de birouri luxos din zona Dorobanții Floreasca. Un bărbat în costum închis la culoare stătea la intrare vorbind la telefon cu o expresie serioasă. După statură și îmbrăcăminte, Clara știa că era genul de client care ar putea lăsa un bacșiș bun dacă era mulțumit de serviciu. Bărbatul închise telefonul când văzu taxiul oprind și se îndreptă spre vehicul. Clara forțase un zâmbet când el intră pe bancheta din spate, aducând cu el aroma discretă a unui parfum scump. "Bună seara," spuse ea privind scurt în oglinda retrovizoare. "Unde mergem?" "La hotelul Grand, vă rog," răspunse el cu o voce gravă și controlată. Clara în cuviință și porni cursa în aplicație. Reflecția ei în oglindă arăta cearcăne adânci pe care machiajul făcut în grabă dimineața nu le mai putea ascunde. 24 decembrie, ora 19:18, iar oboseala celui care era pe stradă de la 7 dimineața îi apăsa pe umeri. Pe bancheta din spate, bărbatul nu scoase imediat telefonul, așa cum făceau majoritatea executivilor. În schimb, privea pe fereastră, observând orașul împodobit pentru Crăciun. Clara ajustă rama foto de pe bord, unde chipul zâmbitor al Sofiei părea să o privească cu așteptare. Fotografia fusese făcută în Crăciunul precedent, când încă locuiau într-un apartament mai bun, înainte ca tatăl fetiței să decidă că nu mai dorește responsabilități și să dispară fără urmă.
Doamna lucrează mereu în ajunul Crăciunului? Vocea pasagerului îi întrerupse gândurile. Întrebarea o luă pe Clara prin surprindere. De obicei, pasagerii abia îi observau existența, dincolo de funcția de a-i duce la destinație. Da, domnule, e multă activitate în perioada asta, răspunse automat, omițând tot adevărul din spatele acelei nopți de muncă. Taxiul înainta încet prin traficul aglomerat de pe Calea Victoriei. Familii treceau pe trotuare, copiii zâmbitori ținându-se de mână cu părinții lor. Undeva în oraș, Sofia probabil privea spre ușă la fiecare zgomot, așteptând să fie mama ei care sosea. Frumoasă fotografie, comentă bărbatul arătând spre rama de pe bord. Fiica dumneavoastră. Clara simți o strângere de inimă. De obicei, evita conversațiile personale cu pasagerii, dar ceva în vocea lui nu suna a simplă curiozitate. Da, fiica mea Sofia, răspunse, permițând unui zâmbet autentic să-i apară scurt pe buze. Am împlinit 4 ani luna trecută. Bărbatul în cuvință, privindu-i fotografia mai atent. Probabil că abia așteaptă venirea lui Moș Crăciun? Nu? Întrebarea o lovi pe Clara ca un pumn în stomac. Strânse volanul puternic, încercând să-și mențină calmul. Da, foarte nerăbdătoare, răspunse vocea ușor tremurândă. Ea iubește Crăciunul. O tăcere se așternu în taxi, în timp ce Clara manevra printre mașini. Întregul oraș părea să fie în mișcare în acea seară, toți se grăbeau să ajungă acasă, la familiile lor, la mesele lor, la cadourile de sub brad, toți, cu excepția ei. Și dumneavoastră nu ați prefera să fiți cu ea acum? Întrebă bărbatul după câteva momente. Clara privi rapid în oglinda retrovizoare, întâlnind ochii pasagerului. Nu era răutate sau judecată acolo, doar o curiozitate autentică care o dezarmă complet. Mami, promiți că vei fi aici când mă voi trezi mâine? Vocea Sofiei îi răsună din nou în minte și Clara simți un nod în gât. Întrebarea pasagerului atinsese esența durerii ei în acea seară. Îmi doream doar să fiu cu fiica mea de Crăciunul acesta. Cuvintele îi scăpară înainte să le poată reține. Vocea ei aproape un șoaptă. Dar nu putem avea întotdeauna ce vrem, nu-i așa? Regretă imediat sinceritatea. Pasagerii nu voiau să audă problemele unei taximetriste, mai ales în ajunul Crăciunului. Era probabil că el era doar politicos, făcând conversație pentru a trece timpul în timpul călătoriei. Îmi pare rău, nu am vrut să vă deranjez cu probleme personale, adăugă rapid, forțând un zâmbet profesional în timp ce vira la dreapta pe bulevardul aviatorilor. Bărbatul se așeză mai bine pe bancheta din spate, privindu-i din nou fotografia Sofiei. Și de ce nu sunteți cu ea? Întrebă vocea lui acum mai blândă, ca și cum îi păsa cu adevărat de răspuns. Clara ezită. De ce se deschidea în fața unui străin complet? Poate era oboseală, poate singurătatea acelei zile, sau pur și simplu nevoia umană de a împărtăși o povară care devenise prea grea de purtat singură. Pentru că viața nu e ușoară, răspunse în cele din urmă, cu ochii fixați pe drumul din față. Sunt mamă singură. Facturile nu așteaptă venirea lui Moș Crăciun. Nu menționă chiria neplătită, nici avizul de evacuare, nici medicamentele scumpe, nici nopțile în care mânca doar o pâine cu unt, pentru ca Sofia să poată avea o masă completă. Unele adevăruri erau prea grele pentru a fi împărtășite cu străinii. Prin oglinda retrovizoare, observă că bărbatul o privea cu o expresie pe care nu o putea descifra complet. Nu era milă. Ar fi recunoscut-o imediat. Părea mai degrabă ceva ca o considerație. Fostul dumneavoastră soț nu ajută? Întrebă el după un moment. A dispărut pur și simplu când a aflat că eram însărcinată, răspunse Clara, surprinzându-se din nou cu propria sinceritate. Nu știu unde este și sincer nu-mi pasă. Îmi pasă doar de fiica mea. O lacrimă încăpățânată îi scăpă și îi coborâ pe obraz. O șterse rapid, sperând că pasagerul nu o observase. Semaforul se făcu roșu din nou și Clara profită de pauză pentru a respira adânc și a se calma. Nu-și permitea să-și piardă controlul. Acum ceea ce ea nu știa era că bărbatul de pe bancheta din spate nu era un executiv obișnuit. Henry Bărbulescu, la 41 de ani, era proprietarul uneia dintre cele mai mari companii de tehnologie din țară. Taxiul galben fusese doar o alegere discretă în acea seară, o încercare de a trece neobservat într-un oraș unde chipul său apărea frecvent în reviste de afaceri și la evenimente sociale. În timp ce o observa pe femeie luptând să-și rețină lacrimile, ceva în interiorul lui se mișcă.
Aceea nu era seara de Crăciun pe care o plănuise, nici genul de întâlnire pe care o aștepta, dar era ceva în demnitatea tăcută a acelei femei, în felul în care încerca să-și ascundă durerea, în timp ce făcea ceea ce era necesar pentru fiica ei, care îl atinse profund. "Cât timp intenționați să mai lucrați astăzi?" întrebă Henri, uitându-se la ceasul de la încheietura mâinii. Clara respira adânc înainte de a răspunde: "Cât va fi necesar, domnule? Probabil până după miezul nopții." Henri încuvință în tăcere, observând orașul prin fereastră. Lumini clipeau, familii treceau. Spiritul Crăciunului era peste tot, cu excepția acelui taxi, unde o mamă lucra în timp ce fiica ei aștepta acasă. Taxiul opri în fața intrării impunătoare a hotelului Grand. Structura în formă de semilună, iluminată de lumini albastre în ajunul Crăciunului, contrasta cu clădirile convenționale din jur. Clara opri taximetrul și se întoarse pentru a anunța valoarea cursei. "Sunt 57,40 lei, spuse ea, revenind la postura ei profesională. Henri privi încă o dată rama foto de pe bord, înainte de a scoate portofelul din buzunarul interior al sacoului. "Fiica dumneavoastră," începu el ezitând un moment. "Crede în Moș Crăciun?" Întrebarea o luă pe Clara prin surprindere. De ce ar fi interesat un străin de asta? "Da," răspunse, permițând unui zâmbet obosit să-i apară pe față. "I-a scris o scrisoare săptămâna trecută. A cerut o păpușă care vorbește și o carte de povești. Și ce se va întâmpla când se va trezi mâine?" întrebă el, tonul său lipsit de judecată, doar sincer curios. Clara înghiți în sec. Păpușa de cârpă pe care reușise să o cumpere era frumoasă, dar era departe de păpușa care vorbește, pe care Sofia și-o dorea atât de mult după ce o văzuse la televizor. "Va primi o păpușă," răspunse ea pur și simplu, omițând că nu va fi cea din visele fiicei sale. Moș Crăciun apare întotdeauna, chiar și atunci când bugetul este strâns. Henri o privi lung, ca și cum ar lua o decizie. În loc să-i dea banii pentru cursă, își puse portofelul la loc și scoase telefonul mobil. "Ați spus că veți lucra până după miezul nopții?" întrebă, degetele lui alunecând pe ecranul aparatului. "Da, domnule," răspunse Clara, începând să se simtă inconfortabil cu direcția conversației. Mai avusese pasageri care încercaseră să flirteze înainte și acela nu părea momentul potrivit pentru asta. "Am o propunere pentru dumneavoastră," spuse Henri, ridicând ochii de la telefon. "Nu este nimic nepotrivit," adăugă rapid, observându-i expresia precaută. "Sunt dispus să plătesc 5.000 de lei pentru o cursă specială." Ochii Clarei se măriră. 5.000 de lei era mai mult decât câștiga într-o lună întreagă. "Ce fel de cursă?" întrebă, neîncrederea fiind evidentă în vocea ei. "Trebuie să trec pe la câteva locuri înainte de miezul nopții," explică el. "După aceea, veți fi liberă să mergeți acasă la fiica dumneavoastră cu 5.000 de lei în buzunar." Oferta era prea tentantă pentru a fi ignorată, dar anii petrecuți pe străzile Bucureștiului o învățaseră pe Clara să fie precaută cu propunerile care păreau prea bune. "Ce ar trebui să fac exact?" întrebă, întorcându-se pe scaun pentru a-l înfrunta direct. "Mai întâi să mă duceți la apartamentul meu să iau câteva lucruri," răspunse Henri calm. "Apoi să trecem pe la câteva magazine despre care știu că vor fi deschise până târziu și în cele din urmă," făcu o pauză. "Să mă duceți acasă la dumneavoastră să-mi cunosc fiica." Clara simți sângele înghețându-i în vene. Pentru un moment, toată oboseala dispăru, înlocuită de un instinct protector feroce. "Nici gând," răspunse ferm cu mâna deja pe centura de siguranță. "Vă rog, plătiți cursa și coborâți din taxi." Henri păru sincer surprins de reacție. "Nu stați, cred că ați înțeles greșit," spuse el ridicând mâinile într-un gest pacificator. "Permiteți-mi să vă explic mai bine." "Nu e nimic de explicat," tăie Clara, frica făcând loc furiei. "Nu știu cine credeți că sunt, dar nu voi duce un străin lângă fiica mea, nici pentru 5.000, nici pentru..." Henri respira adânc, realizând cum sunaseră cuvintele sale. "Numele meu este Henri Bărbulescu," spuse el încet. "Sunt CEO la Apex Digital. Nu sunt un prădător. Sunt doar cineva care ezită, părând să-și aleagă cuvintele. Cineva care nu are familie cu care să petreacă Crăciunul și care a fost atins de situația dumneavoastră." Clara își micșoră ochii, încă neîncrezătoare. "Vă așteptați să cred că un CEO milionar
a decis să ia un taxi obișnuit în ajunul Crăciunului. Henry zâmbi ușor. Puteți căuta numele meu pe Google, sugeră întinzându-i cartea de vizită. Uneori prefer să trec neobservat. Mașinile cu șofer atrag prea multă atenție. Clara scoase telefonul cu mâini ușor tremurătoare și îi tastă numele. Rezultatele apărură instantaneu. Henry Bărbulescu, 41 de ani, fondator și CEO al Apex Digital, una dintre cele mai mari companii de tehnologie din țară. Mai multe fotografii îl arătau pe același bărbat care stătea pe bancheta din spate a taxiului ei. De ce? Începu ea confuză. De ce v-ar păsa de situația mea? Henry privi pe fereastră pentru un moment înainte de a răspunde. Pentru că am fost și eu de partea cealaltă, spuse în cele din urmă. Mama mea era și ea singură și lucra la 2 locuri de muncă pentru a mă întreține. Au fost multe Crăciunuri în care nu a putut fi cu mine. Făcu o pauză, ochii pierduți într-o amintire îndepărtată. Ceea ce vă propun este simplu. Vreau să vă ajut pe dumneavoastră și pe fiica dumneavoastră să aveți un Crăciun fericit, fără intenții ascunse, fără condiții ascunse, doar un gest de bunătate, să spunem așa. Clara încă ezita, instinctul matern de protecție, luptând împotriva nevoii financiare și a dorinței disperate de a fi cu fiica ei în acea seară. Cum pot avea încredere în dumneavoastră? Întrebă în cele din urmă. Henry se gândi un moment. Putem face totul la vedere, răspunse. Mai întâi mergem să luăm cadourile. Apoi puteți suna vecina dumneavoastră și să-i spuneți că aduceți pe cineva. Putem conveni asupra unui cuvânt cod, ceva ce doar dumneavoastră și ea știți, pe care ea să-l folosească dacă observă ceva suspect. Și veți fi lângă mine tot timpul. Propunerea era rezonabilă, iar precauțiile sugerate demonstrau că el îi înțelegea preocupările. Chiar și așa, ani de dificultăți o învățaseră pe Clara să se îndoiască de gesturile de bunătate neașteptate. De ce ați face asta? Care întrebă vocea ei mai blândă acum. De ce eu? De ce astăzi? Henry zâmbi melancolic. Să spunem că încerc să recuperez puțin din spiritul Crăciunului pe care l-am pierdut de-a lungul anilor, răspunse. Și dumneavoastră mi-ați amintit cât de mult a sacrificat mama mea pentru mine. Poate e o modalitate de a-i răsplăti, chiar dacă nu direct pe ea. Întinse mâna cu câteva bancnote. Iată 1.000 de lei în avans. Ceilalți 4.000 îi veți primi când terminăm seara, indiferent de decizia dumneavoastră de a mă lăsa să-mi cunosc fiica. Clara privi banii, simțind povara facturilor restante, a chiriei pendinte, a avizului de evacuare. Cu acea sumă ar putea rezolva problemele ei cele mai urgente și chiar ar putea cumpăra cadouri decente pentru Sofia. Și cel mai important, ar putea fi cu ea înainte de miezul nopții. De ce nu-mi povestiți mai multe despre acest plan, în timp ce mergem spre apartamentul dumneavoastră? Sugeră în cele din urmă, punând taxiul în mișcare. Henry zâmbi, un zâmbet autentic care îi lumină ochii obosiți. E primul pas către un Crăciun de neuitat, spuse punându-și telefonul în buzunar. Pentru noi toți. Clara nu era încă pe deplin convinsă, dar ceva din sinceritatea lui o făcu să continue să conducă. Taxiul părăsi hotelul și intră din nou în traficul orașului, acum mai puțin aglomerat. Apartamentul dumneavoastră unde este? Îți întrebă ea, ajustând oglinda retrovizoare. În Primaverii, răspunse Henry. Pe strada Paris, o cunoașteți? Clara în cuvință. Era una dintre cele mai scumpe cartiere ale orașului, ceea ce făcea povestea lui și mai plauzibilă. În timp ce conducea, îl observa ocazional pe bărbat prin oglinda retrovizoare. Nu semăna deloc cu imaginea pe care și-o făcea despre un CEO milionar. Nu era aroganță în gesturile lui, nici nerăbdare în cuvintele lui, doar o calmă melancolică și o privire care acum observa că purta propria doză de singurătate. Tu cât timp lucrați ca taximetrist? Întrebă el, rupând tăcerea care se așternuse. 3 ani, răspunse Clara. După ce tatăl Sofiei a plecat, am avut nevoie de un loc de muncă cu program flexibil pentru a avea grijă de ea. Și înainte de asta, eram asistentă administrativă într-o firmă de construcții, spuse ea, amintindu-și de o viață care părea să fi avut loc într-o altă existență. Aveam un salariu rezonabil, asigurare medicală, perspectivă de creștere. Dar când am rămas însărcinată, nu a trebuit să termine propoziția. Era o poveste prea comună în România. Femei care pierdeau oportunități de carieră.
odată ce deveneau mame, mai ales mame singure. Apex Digital are o politică de sprijin pentru mamele și tații singuri, comentă Henry, ca și cum ar gândi cu voce tare. Creșă la locul de muncă, program flexibil, concediu extins. Clara zâmbi fără umor. Trebuie să fie grozav pentru cine reușește să obțină un loc de muncă acolo, răspunse. Dar mă îndoiesc că angajează pe cineva fără facultate completă și cu o gaură de 3 ani în CV. Henry nu răspunse imediat, părând să ia în considerare ceva. Taxiul viră pe strada Paris, unde clădiri luxoase se înălțau, toate decorate pentru Crăciun cu lumini și ornamente elegante, parcă în fața adresei indicate. O clădire cu fațadă modernă și portar impecabil. Așteptați aici, rugă Henry. Revin în 10 minute. Clara în cuviință, observându-l intrând în clădire după ce salutase portarul pe nume. Imediat ce rămase singură, scoase telefonul și o sună pe doamna Elvira. Cum este Sofia?" întrebă de îndată ce bătrâna răspunse. E bine, dragă," răspunse vecina cu o voce obosită. A adormit pe canapea în timp ce te aștepta. A întrebat de vreo 20 de ori la ce oră vei ajunge. Clara simți o strângere de inimă. Spune-i că voi fi acasă mai devreme decât am prevăzut, spuse un zâmbet autentic apărându-i pe buze, și că poate Crăciunul va fi mai special decât ne imaginam. S-a întâmplat ceva, fată? Întrebă doamna Elvira, curiozitatea fiind evidentă în vocea ei. Poate, răspunse Clara, privind spre clădirea unde intrase Henry. Încă nu sunt sigură, dar cred că... Ezită. Cred că un mic miracol de Crăciun ar putea avea loc. Exact 11 minute mai târziu, ușile liftului se deschiseră și Henry ieși cărând 2 sacoșe mari și o servietă executivă. Purta acum haine mai casuale, blugi închiși la culoare și un pulover bleu marin care înlocuiau costumul formal. Portarul alergă să-l ajute, dar el refuză cu un gest blând și se îndreptă spre taxi. Clara observă transformarea cu curiozitate. Fără costum, părea mai puțin intimidant, mai uman. Henry puse sacoșele în portbagaj și se așeză pe bancheta din spate. Unde acum?" întrebă Clara, pornind mașina. La Băneasa." Shopping City," răspunse el consultând ceasul. Mai avem timp înainte să închidă pentru sărbătoare." Taxiul alunecă pe străzile decorate, acum mai puțin aglomerate, pe măsură ce oamenii ajungeau la destinațiile lor de Crăciun. Mici fulgi de bumbac simulau zăpadă în vitrinele magazinelor. O ironie într-o noapte caldă de decembrie în București. Pot să întreb ce plănuiți?" iriscă Clara, ajustând oglinda retrovizoare pentru a-l vedea mai bine. Henry zâmbi, părând mai relaxat în hainele casuale. Vreau ca fiica dumneavoastră să aibă Crăciunul pe care îl merită," răspunse el pur și simplu. Și vreau ca dumneavoastră să fiți acolo să-i vedeți fața când se va trezi mâine dimineață." Clara simte o strângere în gât de emoție. 3 ani ca taximetristă îi întăriseră inima, făcând-o sceptică în privința bunătății dezinteresate. Dar era ceva în felul în care Henry vorbea, o sinceritate melancolică care o făcea să vrea să creadă. A cerut o păpușă care vorbește, comentă încet. Am văzut-o în vitrina magazinului de jucării din mall. Costă aproape 1/3 din chiria mea. Henry în cuvință, făcând o notă mentală. Ce altceva și-ar mai dori? Ce ar face-o cu adevărat fericită? Clara se gândi un moment, lăsându-se să-și imagineze o lume unde limitările financiare nu existau. Adoră cărțile de povești, spuse ea. Întotdeauna le împrumutăm de la biblioteca municipală, dar visează să aibă propriile ei cărți cu numele ei scris pe ele. Un zâmbet blând îi se formă pe buze și ea menționă mereu că și-ar dori să aibă o rochie de prințesă, la fel ca a domnișoarei de la televizor. Cred că dintr-un desen animat. Henry asculta cu atenție, ca și cum fiecare cuvânt ar fi fost o instrucțiune importantă pentru un proiect valoros. Și dumneavoastră?" întrebă el surprinzând-o. Ce ați vrea să primiți de Crăciun?" Întrebarea o luă prin surprindere. De cât timp nu se mai gândise la cadouri pentru ea însăși? Ani poate de când se născuse Sofia și toate prioritățile ei se schimbaseră. Eu?" repetă aproape neîncrezătoare. Nu am nevoie de cadouri. Să fiu cu fiica mea ar fi de ajuns." Înțeleg asta," răspunse Henry cu o încuvințare. Dar dacă ați putea avea ceva, orice ce ar fi?" Clara se gândi în timp ce manevra taxiul spre mall. Ce-și dorea cu adevărat? Un apartament mai bun, securitate financiară. Răspunsul veni dintr-un loc neașteptat,
dintr-o dorință aproape uitată. O carte, spuse în cele din urmă, Un veac de singurătate de Gabriel Garcia Marquez. Am început să o citesc la Biblioteca Municipală acum ani de zile, înainte de a se naște Sofia, dar nu am reușit niciodată să o termin. Întotdeauna mi-am dorit să am propriul exemplar. Henri zâmbi, un zâmbet autentic care îi ajunse în ochi. O carte, repetă el, ca și cum răspunsul l-ar fi mulțumit. O alegere excelentă. Băneasa Shopping City apăru în fața lor, luminile sale de Crăciun strălucind intens pe cerul nopții. Clara parcase taxiul la intrarea principală, dar înainte să poată opri motorul, Henri îi întinse un card negru. Cardul meu corporativ, explică el. Vreau să intrați cu mine și să alegeți cadourile pentru Sofia. Dumneavoastră îi cunoașteți gusturile mai bine decât oricine. Clara privi cardul ca pe un obiect extraterestru. Nu pot accepta asta, protestă ea. Deja faceți prea mult. Nu vi-l dau dumneavoastră, clarifică Henri. Vă cer ajutorul pentru a alege cadourile potrivite. Considerați o parte din munca dumneavoastră de diseară. Vorbi cu atâta naturalețe, încât Clara aproape crezu că era o cerere obișnuită. După un moment de ezitare, acceptă cardul și îl puse în geantă. Voi parca corespunzător, spuse ea acționând avariile, și apoi putem intra. Mall-ul era încă relativ plin, cu cumpărători de ultim moment căutând cadouri înainte de închidere. Clara se simțea deplasată mergând alături de Henri, ca și cum ar fi fost într-o lume căreia nu-i aparținea. Uniforma ei de taximetristă, pantaloni negri și cămașă polo galbenă, contrasta cu hainele elegante ale vizitatorilor obișnuiți ai Băneasa Shopping City. Nu vă faceți griji pentru asta, spuse Henri observându-i disconfortul. Nimeni nu acordă atenție. Avea dreptate, desigur. În ajunul Crăciunului, toți erau prea ocupați cu propriile cumpărături pentru a observa o taximetristă în afara habitatului ei natural. Prima oprire a fost magazinul de jucării. Clara se îndreptă direct spre secțiunea de păpuși și găsi exact ceea ce Sofia ceruse. O păpușă cu păr șaten, creț, care cânta cântece de leagăn când era îmbrățișată. O luă cu grijă, ca și cum ar fi fost făcută din cristal. O va adora, murmură, mai mult pentru ea însăși decât pentru Henri. Puneți-o în coș, o încurajă el, luând un cărucior de cumpărături. Haideți-mi să căutăm mai multe opțiuni. Fiecare copil merită mai mult de un cadou de Crăciun. Clara ezită. Nu vreau să fie răsfățată. Nu vă faceți griji. O liniști, Henri. Câteva lucruri practice, altele distractive, un echilibru. Trecură prin coridoarele magazinului, Clara selectând cu grijă obiecte despre care știa că o vor încânta pe Sofia. Un set de cărți de povești cu coperți colorate, un mic kit de doctor, profesie pe care fetița spunea că vrea să o urmeze când va crește, un puzzle cu animale din pădure, o rochie albastră strălucitoare care îi amintea de o prințesă din desene animate și un ghiozdan nou pentru a-l înlocui pe cel vechi care se rupea la cusături. Fiecare obiect pe care îl punea în coș îi făcea inima să bată mai repede, atât de bucurie cât și de o ciudată vinovăție. Nu reușise niciodată să-i ofere atâtea lucruri fiicei sale deodată. O parte din ea se temea că Sofia se va obișnui cu un standard imposibil de menținut. Va crede că Moș Crăciun s-a îmbogățit brusc, comentă, încercând să pară lejeră, dar îngrijorarea îi transpare în voce. Henri îi observă neliniștea. Putem spune că unele dintre cadouri sunt ale mele, nu ale lui Moș Crăciun, sugeră el. Ca un prieten de familie care a apărut în ajunul Crăciunului, Clara consideră sugestia, un prieten de familie. Descrierea părea ciudat de potrivită pentru cineva pe care îl cunoscuse cu mai puțin de 2 ore în urmă, dar care era pe cale să transforme complet Crăciunul ei și al Sofiei. După ce plătiră pentru micul munte de cadouri, Clara, evitând să privească valoarea totală pe terminal, se îndreptară spre o librărie din mall. Henri luă imediat un exemplar cartonat al romanului, Un veac de singurătate, din ediția comemorativă. Pentru dumneavoastră, spuse pur și simplu punându-i cartea în mâini. Clara a trecut degetele peste coperta ilustrată, simțind textura hârtiei, un obiect atât de simplu, dar care reprezenta ceva ce de mult lăsase deoparte. Timp pentru ea însăși, pentru propriile interese și plăceri. Mulțumesc, spuse, vocea ușor înnecată, dar nu era nevoie. Toată lumea are nevoie de o carte bună, o întrerupse Henri blând, mai ales mamele care își dedică tot timpul copiilor lor. Cumpărară încă câteva cărți pentru copii,
inclusiv o ediție ilustrată de povești populare românești. Când ieșiră din librărie, Henry consultă din nou ceasul. Mai avem o oră până la închiderea magazinelor, observă. Încă o oprire? Clara privi confuză sacoșele pe care le cărau deja. Ce altceva am putea cumpăra? Avem deja mai mult decât suficient. Henry zâmbi enigmatic. Ceva pentru dumneavoastră, ceva special pentru ajunul Crăciunului. Înainte să poată protesta, el o ghidă blând spre un magazin de haine de damă. Clara se simțe și mai deplasată acolo, printre piesele elegante și prețurile pe care nu și le-ar fi putut permite niciodată. Nu pot, începu să spună, dar Henry o întrerupse din nou. Doar o rochie, spuse el, pentru a sărbători Crăciunul cu fiica dumneavoastră, ceva care să vă facă să vă simțiți specială în cea mai specială noapte a anului. Era ceva în felul în care vorbea, fără milă sau condescendență, doar o bunătate sinceră care o făcu pe Clara să cedeze. O vânzătoare se apropie și Henry explică că aveau nevoie de o rochie pentru o celebrare de Crăciun. Vânzătoarea o evaluă pe Clara cu o privire profesională, ignorând complet uniforma de taximetristă. Am câteva opțiuni care ar arăta perfect, spuse, conducându-i prin magazin. Clara aprobă 3 rochii, simțindu-se ca o adolescentă la primul bal. A treia, o rochie roșu închis, simplă, dar elegantă, care îi cădea perfect pe corp, îi făcu ochii să strălucească când se văzu în oglindă. De cât timp nu se mai văzuse așa, ca o femeie, nu doar ca mama Sofiei sau taximetrista, pe care pasagerii abia o observau. Când ieși din cabina de probă, observă că Henry o privea cu o expresie pe care nu o putea descifra complet. Era admirație acolo, cu siguranță, dar și ceva mai mult, un fel de recunoaștere. Perfect, spuse el pur și simplu. În timp ce vânzătoarea împacheta rochia, Clara îl observă pe Henry, selectând discret o eșarfă aurie și o mică cutie de bijuterii din secțiunea de accesorii, adăugându-le la cumpărătură fără să comenteze. Ieșiră din mall încărcați cu sacoșe, cerul Bucureștiului acum complet întunecat, punctat de câteva stele încăpățânate care reușeau să strălucească prin poluarea luminoasă a orașului. În taxi, Henry o ajută să organizeze toate cumpărăturile în portbagaj. Cât e ceasul? Întrebă Clara brusc, îngrijorată de timp. Aproape 22:30, răspunse Henry, verificând ceasul. Mai avem timp. Timp pentru ce? Întrebă ea, curiozitatea amestecată cu o emoție pe care nu o simțise de ani de zile. Henry zâmbi, acel zâmbet care acum începea să-i pară familiar. Pentru a transforma un apartament obișnuit într-un decor de Crăciun demn de visele Sofiei, răspunse închizând portbagajul, și pentru ca dumneavoastră să fiți acasă, când ceasul va bate miezul nopții. Taxiul parcurse străzile Bucureștiului, acum semnificativ mai goale. În timp ce conducea, Clara o sună din nou pe doamna Elvira pentru a-i anunța că va fi acasă mai devreme decât prevăzuse. Cum este Sofia? Întrebă, inima accelerându-i la gândul fiicei. Doarme ca un îngeraș, răspunse bătrâna, vocea obosită, dar blândă. A încercat să stea trează sărăcuța. A spus că vrea să-l vadă pe Moș Crăciun ajungând. Clara zâmbit, imaginându-și fiica luptând cu somnul, hotărâtă să aștepte vizitatorul mitic. Aduc un prieten, spuse ezitant, privindu-l în oglinda retrovizoare pe Henry, care se prefăcu că nu aude conversația. Mă va ajuta cu câteva lucruri pentru Crăciunul Sofiei. Fu o scurtă tăcere la celălalt capăt al firului. Ce fel de prieten? Întrebă doamna Elvira, neîncrederea fiind evidentă în vocea ei. Un prieten de încredere, răspunse Clara, alegând cuvintele cu grijă. Doamna Elvira, vă amintiți când v-am spus că într-o zi va apărea îngerul păzitor al Sofiei? Cred că a decis în sfârșit să se arate. Referința la o conversație privată pe care o avuseseră cu câteva luni înainte păru să o liniștească pe bătrână. Înțeleg, spuse ea cu un ton diferit în voce. Ușa este descuiată. Vă aștept. Clara închise telefonul și respiră adânc. O parte din ea încă nu credea ce se întâmpla. Care erau șansele ca un milionar să intre în taxiul ei în ajunul Crăciunului și să decidă să-i transforme viața? Părea scenariul unuia dintre acele filme dulci de Crăciun care se difuzau la televizor. Nu ceva ce se întâmpla în viața reală, mai ales nu în viața unei taximetriste singure din Rahova. Totul este în regulă? Întrebă Henry, observându-i expresia gânditoare. Încerc să înțeleg de ce faceți toate astea, răspunse ea sincer.
Oamenii ca dumneavoastră nu obișnuiesc să le pese de oameni ca mine. Henry privi pe fereastră pentru un moment, observând decorațiunile de Crăciun care treceau în viteză. Oamenii ca mine, repetă, ca și cum ar testa cuvintele. Credeți că mă cunoașteți pentru că știți funcția și averea mea? Era o tristețe în vocea lui care o surprinse pe Clara. Îmi pare rău, spuse ea rapid. Nu am vrut să jignesc. Nu ați jignit, o asigură el. Este o presupunere naturală, dar permiteți-mi să vă spun ceva ce nu este în articolele de revistă sau pe paginile Wikipedia. Făcu o pauză ca și cum și-ar organiza gândurile. Când aveam 11 ani, mama mea lucra ca menajeră la 3 case diferite. În ajunul Crăciunului, una dintre familiile pentru care lucra i-a cerut să stea până târziu, promițându-i un bonus generos. Nu a putut refuza. Chiria era neplătită, la fel și materialele mele școlare pentru anul următor. Clara asculta cu atenție, încetinind inconștient taxiul. Am stat cu vecina, o doamnă în vârstă ca doamna Elvira a dumneavoastră. Am așteptat și am așteptat, dar am adormit înainte de miezul nopții. Când m-am trezit a doua zi dimineață, am găsit-o pe mama dormind pe scaunul din bucătărie, epuizată încă în hainele de ziua precedentă. Lângă bradul nostru minuscul de Crăciun era un cadou împachetat în hârtie de supermarket, o mașinuță mică cu telecomandă, singurul cadou pe care ea putuse să-l cumpere cu bonusul acelei nopți de muncă. Henri făcu o altă pauză. Vocea lui ușor înecată de emoția amintirii. Ceea ce m-a marcat cel mai mult nu a fost cadoul în sine, ci faptul că ea era acolo chiar și pentru doar câteva ore, înainte să trebuiască să plece din nou la altă muncă. A fost prima și ultima dată când am văzut-o plângând, când am întrebat-o dacă l-a văzut pe Moș Crăciun. Clara simți un nod în gât. Povestea era dureros de familiară. Când ați spus că doreați să fiți cu fiica dumneavoastră de Crăciunul acesta, continuă Henri, ceva în interiorul meu pur și simplu s-a conectat, ca și cum aș fi putut cumva schimba acea noapte de acum 30 de ani. Taxiul se opri la un semafor roșu și în tăcerea care a urmat, Clara observă că lacrimi silențioase îi curgeau pe față. Le șterse rapid. Mulțumesc că mi-ați spus asta, spuse încet. Henri păru și el emoționat de propria poveste. Deci când întrebați de ce fac asta, răspunsul este simplu. Pentru că cineva ar fi trebuit să facă asta pentru mama mea și pentru că pot. Semaforul se deschise și Clara acceleră ușor, virând spre Rahova. 10 minute mai târziu, parcase în fața unui bloc mic cu 4 etaje fără lift pe o stradă rezidențială liniștită. Este aici, anunță ea puțin jenată de simplitatea locului. Henri coborâ din mașină și începu să scoată sacoșele din portbagaj. Clara deschise apartamentul de la parter, unde locuia o doamnă cu părul cărunt și fața blândă. Doamna Elvira, acesta este Henri, o prezentă ea. Henri, aceasta este doamna Elvira, persoana care face posibil să lucrez și să o cresc pe Sofia. Henri îi întinse mâna politicos. Îmi face plăcere să vă cunosc. Clara vorbește foarte frumos despre dumneavoastră. Doamna Elvira îi strânse mâna, analizându-l cu privirea atentă a celui care trăise suficient pentru a judeca rapid caracterul. Pare un om bun, declară în cele din urmă, ca și cum ar fi dat aprobarea ei oficială. Sofia doarme în apartamentul tău, dragă. Am asigurat că și-a spălat bine dinții înainte, așa cum insiști mereu. Clara zâmbi recunoscătoare pentru a miliona oară că găsise o vecină atât de atentă. Mulțumesc mult că ai avut grijă de ea, zi doamna Elvira. Nu știu ce m-aș face fără dumneavoastră. Ei, nu trebuie să mulțumești, răspunse bătrâna, fluturând mâna ca și cum ar fi alungat recunoștința. Fetița aceea e ca o nepoată pentru mine. Acum mergeți. Mai aveți mai puțin de o oră până la miezul nopții. Cărând toate sacoșele, urcară cele 3 etaje până la apartamentul Clarei, la ultimul etaj. Înainte de a deschide ușa, ea se întoarse spre Henri, brusc nervoasă. Este destul de simplu, avertiză. Nimic comparativ cu ce trebuie să fiți obișnuit. Henri clătină din cap. Vă amintiți povestea pe care v-am spus-o? Am crescut într-un loc foarte asemănător. Vă rog, nu vă faceți griji pentru asta. Clara respiră adânc și descui ușa, dezvăluind un mic apartament cu 2 camere, impecabil decorat, dar vizibil uzat de timp. Un brad de Crăciun artificial, minuscul, decorat cu ornamente făcute manual, ocupa un colț al camerei care servea și drept bucătărie. Pe canapeaua extensibilă,
Sofia dormea liniștită, părul creț răspândit pe pernă, un zâmbet ușor pe buze, ca și cum ar fi visat ceva minunat. Henry observă apartamentul cu respect, notând detaliile care vorbeau despre sacrificiu și iubire. Desenele Sofiei, fixate cu grijă pe frigider cu magneți colorați, fotografiile fetiței la diferite vârste înrămate pe perete, colțul de studiu improvizat cu o măsuță de plastic și materiale școlare organizate în recipiente reciclate. "Este o casă," spuse el pur și simplu. "O adevărată casă." Clara simțe o căldură în piept la aceste cuvinte. În tăcere, începură să organizeze cadourile în jurul micului brad de Crăciun. Henry scoase din servieta sa câteva obiecte pe care Clara nu le observase înainte. Hârtie de împachetat colorată, funde, etichete și chiar mici lumini de Crăciun, cu baterii pe care le aranjă cu măiestrie pentru a completa decorațiunea existentă. Lucrare în tăcere coordonată, împachetând cadourile și aranjându-le artistic. Ocazional priveau spre Sofia pentru a se asigura că încă dormea profund. Cu fiecare cadou poziționat, micul apartament se transformă puțin mai mult, căpătând magia pe care Clara și-o dorise întotdeauna să-i o ofere fiicei. "Mai avem un lucru," șopti Henry, scoțând din servietă o cameră digitală compactă, "pentru a înregistra momentul în care se va trezi mâine." Clara se simțea prea emoționată pentru a vorbi, când terminară. Rezultatul era impresionant. O adevărată scenă de Crăciun, ca cele pe care Sofia le vedea în cărțile de povești de la bibliotecă. Cadouri colorate, împachetate cu grijă, lumini strălucitoare și chiar șosete agățate cu mici ciocolate și dulciuri. Henry consultă ceasul. Mai erau 15 minute până la miezul nopții. "Ar trebui să vă schimbați," sugeră el blând. "Rochia cea nouă." Clara ezită privind la fiica adormită. "Și dacă se trezește și eu nu sunt aici?" "Voi veghea," promise el. "La prima mișcare vă chem." După încă un moment de ezitare, Clara luă sacoșa cu rochia și se îndreptă spre mica baie. 20 de minute mai târziu, când ieși, transformarea era remarcabilă. Rochia roșu închis îi cădea perfect, evidențiindu-i silueta care de obicei era ascunsă sub uniforma practică de taximetristă. Își prinsese părul într-un coc simplu, dar elegant, și își aplicase un ruj pe care îl păstra pentru ocazii speciale. Henry o observă cu admirație autentică. "Sunteți superbă," spuse cu sinceritate. Clara simți că îi arde fața, neobișnuită cu complimentele. O mișcare pe canapeaua extensibilă îi atrase atenția. Sofia se mișca începând să se trezească. Ea se apropie rapid de fiica ei, așezându-se pe marginea canapelei. Ochii mici ai fetiței se deschiseră încet, confuzi pentru un moment, până când se fixară pe chipul mamei. "Mami," șopti somnoroasă, "te-ai întors?" "M-am întors, iubirea mea," răspunse Clara, vocea înecată de emoție. "Mami este aici." Sofia se așeză, frecându-și ochii, și apoi observă rochia. "Arăți ca o prințesă," exclamă cu admirație infantilă. Înainte ca Clara să poată răspunde, Sofia a privit dincolo de ea și îl văzu pe Henry, stând discret lângă bradul de Crăciun. Fetița își măriră ochii, mai întâi cu aprehensiune, apoi cu o expresie de uimire când observă cadourile aranjate în jurul bradului. "Cine e el, mami?" se întrebă, fără să-și ia ochii de pe pachetele colorate. "E Moș Crăciun fără haina roșie?" Clara râse, ușurată de reacția fiicei. Henry zâmbi și el, apropiindu-se cu precauție. "Nu, dragă, acesta este domnul Henry. El este..." Clara ezită, căutând cuvintele potrivite. "El este un prieten special care a venit să ne ajute să sărbătorim Crăciunul." Henry se așeză în genunchi la o distanță respectuoasă, ajungând la înălțimea ochilor fetiței. "Bună, Sofia," spuse el blând. "Mama ta mi-a povestit multe lucruri bune despre tine." Fetița îl studiă un moment cu curiozitatea neînfricată a copiilor. "Îl cunoști pe Moș Crăciun?" o întrebă în cele din urmă. Henry zâmbi, intrând în poveste. "Ei bine, să spunem că suntem cunoscuți. El a fost foarte ocupat în seara asta, așa că mi-a cerut să mă asigur că toate cadourile tale ajung." Ochii Sofiei străluciră de emoție și ea privit ceasul de pe peretele bucătăriei. "E deja Crăciun, mami. Pot să deschid cadourile?" Clara privi și ea ceasul. 23:58. "Aproape, iubirea mea. Doar încă 2 minute." Sofia se ridică complet acum, apropiindu-se cu precauție de bradul de Crăciun,
ca și cum s-ar teme că darurile vor dispărea dacă se apropie prea mult. Toate astea sunt pentru mine? Se întrebă neîncrezătoare. Majoritatea? Da, răspunse Clara, schimbând o privire complice cu Henri. Unele sunt și pentru mine. Ceasul de pe perete bătu miezul nopții și, ca la un semn magic, un clopot de la o biserică îndepărtată începu să sune. Crăciun fericit, iubirea mea, spuse Clara, îmbrățișându-și fiica. Crăciun fericit, mami, răspunse Sofia, practic vibrând de emoție. Crăciun fericit, domnule prieten al lui Moș Crăciun. Henri râse, sincer încântat de spontaneitatea fetiței. Crăciun fericit, Sofia, răspunse, observând mama și fiica cu un zâmbet care ascundea o emoție profundă, ca și cum ar fi fost martor la ceva ce așteptase o viață întreagă să vadă. Bucuria Sofiei, deschizând cadourile, era contagioasă. Fiecare pachet desfăcut provoca exclamații de surpriză și încântare care umpleau micul apartament. Păpușa care vorbea atât de dorită smulse lacrimi silențioase din ochii Clarei, când fiica ei o îmbrățișă ca și cum ar fi fost cea mai prețioasă comoară din lume. Henri stătea ușor mai departe, așezat pe un scaun din bucătărie, observând scena cu un zâmbet senin. Ocazional ridica aparatul foto pentru a surprinde momente despre care știa că vor fi prețioase. Sofia probând rochia de prințesă peste pijama, Clara ajutându-și fiica să asambleze puzzle-ul. Îmbrățișarea spontană a fetiței la descoperirea cărților de povești. Mami, uite, asta are numele meu, exclamă Sofia arătând prima pagină a uneia dintre cărți unde Henri scrisese discret: pentru Sofia care are ochi curioși și o inimă curajoasă. Crăciun fericit. E adevărat, iubirea mea, răspunse Clara, aruncând o privire recunoscătoare lui Henri. După euforia inițială, Sofia, încă în pijama, acum acoperită de rochia de prințesă, se apropie timid de Henri. Mulțumesc, domnule prieten al lui Moș Crăciun, spuse ea, legănându-se înainte și înapoi. Acesta a fost cel mai bun Crăciun dintre toate. Henri zâmbi, sincer emoționat de sinceritatea copilărească. Mă bucur mult că ți-a plăcut, Sofia. Zâmbetul tău este cel mai bun cadou. Fetița își înclină capul, studiindu-l cu curiozitate. Vei petrece Crăciunul cu noi? Întrebă deodată. Întrebarea îi luă prin surprindere atât pe Henri cât și pe Clara. Fu un moment de tăcere înainte ca el să răspundă. Ei bine, e deja Crăciun, nu-i așa? Tehnic, deja petrec Crăciunul cu voi. Sofia clătină din cap, nemulțumită de răspunsul evaziv. Nu vreau să spun toată ziua să mâncăm gogoși și cozonac. Mami a cumpărat puțin, dar putem împărți. Clara simți că îi arde fața de rușine, simplitatea cinei pe care o planificase, câteva gogoși cumpărate de la patiseria din cartier și un mic cozonac la promoție. Părea patetic în fața cuiva ca Henri. Sofia, domnul Henri are probabil alte planuri pentru astăzi, spuse ea rapid. Oameni importanți de vizitat. Spre surprinderea ei, Henri clătină din cap. De fapt, nu am, răspunse cu o sinceritate dezarmantă. Nu am familie în București și prietenii mei sunt toți cu propriile familii astăzi. Fața Sofiei se lumină. Atunci poți rămâne, declară ea ca și cum problema ar fi fost rezolvată. Nimeni nu ar trebui să fie singur de Crăciun, nu-i așa, mami? Clara se afla într-o poziție delicată. Pe de o parte, simțea că abuzaseră deja prea mult de generozitatea lui Henri. Pe de altă parte, era ceva în el, o singurătate pe care o recunoștea bine, care făcea imposibil să-l trimită acasă. Desigur că domnul Henri este binevenit să rămână dacă dorește, spuse în cele din urmă. Sărbătoarea noastră este simplă, dar sinceră. Henri păru sincer emoționat de invitație. Ar fi o onoare, mi răspunse, dar cu o condiție. Să mă chemați doar Henri. Domnule mă face să mă simt ca tatăl meu. Clara zâmbi și în cuviință. Sofia, mulțumită de rezultatul negocierii, își îndreptă atenția spre păpușa vorbitoare. Trecuse deja de ora 1 dimineața, dar fetița nu dădea semne de oboseală, energizată de magia ocaziei. Nu va dormi prea curând, comentă Clara, observându-și fiica. Emoția o va ține trează ore întregi. Henri zâmbi, observând fetița care acum asambla puzzle-ul, vorbind animat cu păpușa ca și cum ar fi fost o prietenă reală. Îmi amintesc că și eu eram așa, spuse el. Imposibil să dormi în noaptea de Crăciun. Clara se îndreptă spre mica bucătărie și începu să prepare cafea. În timp ce apa fierbea, privi ceasul
și apoi spre Henry. Nu mă așteptam să am companie astăzi, spuse pe un ton de scuză. Nu am prea multe de oferit, în afară de cafea și aceste gogoși. Henry se ridică și se apropie de bucătărie. Pot ajută cu ceva? Ea clătină din cap, încă inconfortabilă cu ideea unui CEO milionar în apartamentul ei minuscul. De fapt, cred că am uitat ceva în taxi, spuse el deodată, pocnind din degete. Revin într-un minut. Înainte ca Clara să poată răspunde, el ieșise deja pe ușă. Chiar rămase privind-o pe Sofia, care acum era complet absorbită, asamblându-și puzzle-ul, vorbind ocazional cu păpușa despre unde ar trebui să meargă piesele. Henry se întoarse 5 minute mai târziu, cărând 2 sacoșe pe care Clara nu le observase înainte. "Ce e asta?" mă întrebă curioasă. "Am crezut că am putea îmbunătăți puțin sărbătoarea," răspunse el, scoțând din sacoșe o sticlă de șampanie, ciocolate fine, fructe proaspete și mai multe recipiente cu mâncare de la un restaurant pe care Clara îl recunoscu drept unul dintre cele mai scumpe din oraș. Nu trebuia, începu ea, dar Henry o întrerupse blând. "Vă rog, lăsați-mă să contribuie," spuse. "E minimul pe care îl pot face pentru ospitalitate." Clara cedă, recunoscând că frigiderul ei aproape gol nu ar fi oferit prea mult pentru ocazie. Împreună aranjă mâncarea pe cele mai bune farfurii ale ei, o colecție disparată pe care o acumulase de-a lungul anilor. În loc să pară deplasată, masa gourmet pe farfurii simple avea un farmec special, ca și cum ar simboliza întâlnirea improbabilă dintre lumile lor. Sofia fu uimită de dulciuri și fructe, mai ales de căpșuni, pe care rar le puteau cumpăra din cauza prețului. "Putem face o masă frumoasă, mami? Ca în revistele pe care le vedem la supermarket?" Întrebarea inocentă revela o dorință pentru acele mici normalități pe care Clara rar le putea oferi. Cu ajutorul lui Henry, organizară o masă festivă în centrul micului apartament, folosind lumânările pe care le păstra pentru urgențe în timpul penelor frecvente de curent din cartier. Așezați în jurul mesei improvizate cu Sofia, încă purtând rochia de prințesă peste pijama. Forma un tablou curios. Taximetrista într-o rochie elegantă, CEO-ul în haine casual și fetița radiantă în centru, conectând lumile lor atât de diferite. "Putem face un toast?" întrebă Sofia, ridicând paharul ei cu suc de struguri. "Te în filme." Clara și Henry schimbă priviri amuzate, ridicând paharele de șampanie. "Pentru ce să toastăm?" întrebă Henry. Sofia se gândi un moment, fruntea mică încruntată de concentrare. "Pentru întâlniri?" declară în cele din urmă. "Așa a spus doamna învățătoare, că de Crăciun e vorba de întâlniri speciale." "Pentru întâlniri," încuvință Henry, atingând ușor paharul său de al Clarei și apoi de paharul Sofiei. În timp ce mâncau, Sofia îi distra cu povești de la școală și întrebări neîncetate despre cum îl cunoștea Henry pe Moș Crăciun. El răspundea cu povești creative, care o făceau pe fetiță să râdă, elaborând o lume imaginară unde executivii și Moș Crăciun se întâlneau ocazional la ședințe importante despre logistica globală a cadourilor. Clara observa interacțiunea, notând cum Henry părea perfect în largul lui vorbind cu un copil de 4 ani, fără condescendență sau nerăbdare. Era o fațetă pe care nu s-ar fi așteptat niciodată să o vadă la un executiv de rang înalt. "Aveți copii?" întrebă ea în timpul unei pauze în conversație. Henry clătină din cap. Nu m-am căsătorit niciodată," răspunse pur și simplu, dar era ceva în tonul lui care sugera o poveste mai complexă în spatele acelui răspuns direct. "De ce?" întrebă Sofia cu franchețea tipică copiilor. "Nu-ți plac copiii, Sofia?" Și o mustră Clara blând. "Asta e o întrebare foarte personală." Henry râse, aparent nejenat. "E în regulă," asigură el. "E o întrebare justă." Se întoarse spre Sofia. "Îmi plac foarte mult copiii. Cred că pur și simplu m-am pierdut pe drum. Am petrecut atât de mult timp construind compania mea, încât am uitat să construiesc alte lucruri importante." Răspunsul, deși simplificat pentru înțelegerea unui copil, purta o melancolie care nu-i scăpă Clarei. Era o vulnerabilitate în acel om care contrasta puternic cu imaginea sa publică de executiv de succes. Sofia, mulțumită de răspuns, își îndreptă atenția spre căpșuna pe care o mânca. Henry profită de moment pentru a schimba subiectul. "Și dumneavoastră, Clara, v-ați dorit mereu să fiți taximetristă?" Întrebarea o luă prin surprindere. Puțini oameni erau interesați de aspirațiile ei. "De fapt, nu," răspunse sincer.
Studiam administrația seara când am rămas însărcinată. Mai aveam un an până să termin. Mami e foarte inteligentă, interveni Sofia cu mândrie. Știe să facă calcule mental mai repede decât calculatorul. Henri zâmbi fetiței înainte de a se întoarce spre Clara. De ce nu v-ați întors la studii? Clara oftă. Timp, bani, în principal timp. Ca mamă singură. Să lucrez și să am grijă de Sofia îmi consumă deja toată ziua. Să adaug studiile ar fi imposibil. Henri o ascultă cu înțelegere. Și dacă ați avea ocazia? Dacă timpul și banii nu ar fi obstacole? Întrebarea plutea în aer ca o posibilitate îndepărtată. Clara își permise pentru un scurt moment să-și imagineze o realitate alternativă, unde ar putea să-și urmeze propriile vise, fără a compromite nevoile fiicei. Aș termina facultatea, răspunse întrebând cele din urmă. Întotdeauna am visat să lucrez în logistică. În mod ironic, am ajuns să fac asta într-un alt fel, calculând rute prin oraș toată ziua. Comentariul îi smulse un zâmbet lui Henri, dar ochii lui revelau că lua în considerare serios cuvintele ei. Înainte să poată răspunde, Sofia căscă adânc, adrenalina nopții cedând în sfârșit loc oboselii. Cred că cineva e gata de culcare, observă Clara, mângâind părul fiicei. Nu-mi e somn, protestă Sofia, frecându-și ochii. Vreau să stau trează cu tine și cu Henri. Clara schimbă o privire complice cu Henri. Ce zici să citim o poveste din noile tale cărți? Sugeră el, doar una înainte de culcare. Oferta păru acceptabilă pentru Sofia, care selectă imediat una dintre cărțile de povești românești. Clara o ajută să-și schimbe rochia de prințesă cu pijama ei, în timp ce Henri organiza discret mica dezordine din bucătărie. Când se întoarse cu Sofia, Clara îl găsi pe Henri așezat pe canapeaua extensibilă, cu cartea deschisă în poală. Fără ezitare, Sofia se așeză lângă el, trăgând-o pe Clara să li se alăture. Tu citești, Henri? Rugă fetița. Mami spune că fiecare citește într-un fel diferit. Ar fi o onoare, răspunse el, deschizând cartea la povestea pe care Sofia o alesese. Cum s-au născut stelele? O legendă populară românească. Vocea lui Henri, folosită în mod normal pentru a comanda săli de ședințe și a negocia contracte de milioane, se transformă complet în timp ce spunea povestea. Modula tonurile, crea voci diferite pentru fiecare personaj și făcea pauze dramatice la momentele potrivite, menținând-o pe Sofia complet absorbită în narațiune. Clara observa încântată, nu doar povestea, ci și scena neobișnuită, care se desfășura în micul ei apartament în zorii Crăciunului. Fiica ei cuibărită confortabil între ea și un străin care, într-un fel, în câteva ore, devenise mult mai puțin străin. Chiar înainte ca povestea să se termine, Sofia a dormit. Capul sprijinit pe brațul lui Henri, păpușa cea nouă strâns îmbrățișată la piept. Cu grijă să nu o trezească, Clara îi aranjă pernele și o acoperi pe fiică cu pătura. Ești foarte bun cu copiii, comentă încet în timp ce se îndepărtau pentru a o lăsa pe Sofia să doarmă. Henri zâmbi, privind la fetița adormită. E specială, își răspunse pur și simplu. Îmi amintește mult de cum eram eu la vârsta ei. Curios, plin de întrebări. Se mutară în mica bucătărie, vorbind în șoaptă pentru a nu deranja somnul Sofiei. Prin fereastră puteau vedea primele lumini ale dimineții de Crăciun, începând să apară la orizontul Bucureștiului. Primele lumini ale dimineții de Crăciun se filtrau prin perdelele simple ale apartamentului. Clara prepară cafea proaspătă, în timp ce Henri observa orașul trezindu-se la fereastra bucătăriei. Tăcerea dintre ei era confortabilă, ca și cum s-ar fi cunoscut de ani de zile, nu doar câteva ore. Cum ați ajuns ceea ce sunteți astăzi? Întrebă Clara în cele din urmă, servind 2 cești de cafea. De la copilărie cu o mamă singură până la CEO al uneia dintre cele mai mari companii din țară. Nu trebuie să fi fost ușor. Henri acceptă ceașca, degetele lui atingându-le scurt pe ale ei. Nu a fost, în cuvință suflând în cafeaua fierbinte. Am studiat cu bursă integrală. Am lucrat la 3 locuri de muncă diferite, în timpul facultății. Dormeam 4 ore pe noapte. Făcu o pauză reflectând. Dar am avut și noroc. Oameni care au crezut în mine la momentul potrivit. Oportunități pe care am știut să le valorific. Și mama dumneavoastră? Ce întrebă Clara. A văzut succesul dumneavoastră? O umbră trecu peste fața lui Henri. Parțial, răspunse cu o voce blândă. S-a îmbolnăvit când compania a început să decoleze.
Am reușit să-i ofer cele mai bune tratamente, o casă confortabilă, dar respiră adânc. A plețat acum 5 ani, cancer. Îmi pare rău, spuse Clara, atingându-i ușor brațul. Știți ce mă întristează cel mai mult? Continuă Henry, privind spre apartamentul unde Sofia dormea pașnic, că atunci când am avut în sfârșit condițiile să-i ofer tot ce și-a dorit mereu, nu mai era atât de mult timp. Am petrecut ani construind un imperiu pentru a o impresiona, pentru a-i răsplăti sacrificiile. Și când am reușit, ea voia doar să cinez cu ea duminica seara. Voia doar prezența mea. Confesiunea făcută în șoaptă pentru a nu o trezi pe Sofia purta greutatea unui regret profund. Clara înțelese atunci că generozitatea acelei nopți nu era doar despre ele. Era și despre el, despre a umple un gol pe care succesul profesional nu-l putea atinge. De aceea sunteți singuri de Crăciun, concluzionă ea. Nu era o întrebare, Henry în cuviință. Am colegi, parteneri de afaceri, cunoștințe. Primesc zeci de invitații la petreceri și sărbători, dar făcu un gest vag cu mâna. Sunt conexiuni superficiale. Nimeni cu care să vreau cu adevărat să împărtășesc un moment important. Clara îl observă cu atenție, văzând dincolo de imaginea publică a omului de afaceri de succes. Vedea acum un bărbat care, în ciuda tuturor realizărilor sale, purta o singurătate familiară pentru ea. Până aseară aș fi spus același lucru, comentă, privind la fiica adormită, că aveam doar pe Sofia, ceea ce era suficient, dar uneori te întrebi, cum ar fi să ai pe cineva cu care să împarți atât bucuriile cât și poverile? Completă Henry, ochii lui întâlnindu-i pe ai ei. Clara simți, surprinsă de precizia cu care el îi captase sentimentele. O mică mișcare pe canapeaua extensibilă întrerupse momentul. Sofia începea să se trezească, frecându-și ochii somnoroasă. Mami, Henry, chemă fetița așezându-se. Nu ați dormit? Ei schimbă un zâmbet complice înainte de a se apropia. Vorbeam, iubirea mea, explică Clara așezându-se lângă fiica ei. Sofia se uită la propriile mâini pentru un moment, ca și cum și-ar organiza gândurile înainte de a întreba, Henry, pleci acum? Întrebarea plutea în aer, încărcată cu mai mult sens decât putea înțelege fetița. Henry se așeză în genunchi pentru a fi la înălțimea ochilor ei. Trebuie să merg acasă la un moment dat, răspunse blând. Dar asta nu înseamnă că nu mă pot întoarce în vizită, dacă mama ta permite. Ochii Sofiei se întoarseră plini de speranță spre Clara, care simți inima accelerându-i în fața așteptării fiicei. Desigur că se poate întoarce, răspunse, surprinzându-se de naturalețea răspunsului. Oricând dorește. Zâmbetul lui Henry îi lumină fața într-un mod care îl întineri instantaneu. De fapt, spuse el ca și cum și-ar lua inima în dinți, am ceva de propus. Clara simți o înțepătură de aprehensiune. Așa începeau poveștile despre prinți fermecători, care inevitabil se terminau în dezamăgire, cu promisiuni prea mari pentru a fi îndeplinite. Henry, ați făcut deja mai mult decât suficient, începu ea precaută. Așteptați, vă rog, o întrerupse el blând. Nu este caritate, este o propunere autentică. Făcu o pauză, ca și cum și-ar alege cuvintele cu grijă. Apex Digital își extinde departamentul de logistică. Avem nevoie de oameni care înțeleg, practic, cum funcționează transportul urban, care cunosc orașul, care știu să calculeze rute eficiente. Oameni ca dumneavoastră, Clara. Ea clipi confuză. Îmi oferiți un loc de muncă. Îți ofer o oportunitate, o corectă el. Un stagiu plătit în timp ce îți termin facultatea, cu program flexibil și crește la locul de muncă pentru Sofia. Apoi, în funcție de performanța ta, o poziție permanentă. Clara simți ca și cum aerul fusese aspirat din apartament. Era exact genul de șansă la care visase, dar care părea imposibilă pentru o mamă singură, fără diplomă. De ce? Întrebă în cele din urmă vocea aproape în șoaptă. Pentru că aveți exact profilul pe care îl căutăm, răspunse Henry cu sinceritate. Cunoștințe practice, determinare, inteligență, restul poate fi învățat. Sofia privea de la unul la altul, fără să înțeleagă pe deplin conversația, dar simțind că se întâmpla ceva important. Vei lucra cu Henry, mami?" îi întreba asta îmbrățișându-și noua păpușă. Clara ezită, inima ei împărțită între speranță și frică. Lumea o învățase să se ferească de oferte care păreau prea bune. Nu știu, iubirea mea, trebuie să mă gândesc. Desigur, spuse Henry rapid, fără presiune.
Iată cartea mea de vizită personală. El îi întinse un mic card cu numărul său de telefon, notat de mână pe spate. Când te decizi sau dacă ai întrebări, poți să mă suni oricând. Clara acceptă cardul, degetele ei tremurând ușor. Gestul simplu purta greutatea unei alegeri care ar putea schimba complet viața ei și a Sofiei. O rază de soare mai puternică intră pe fereastră, iluminând micul apartament cu o lumină aurie. Sofia se ridică brusc, alergând să privească pe fereastră. Uite, mami, cerul e tot colorat. Era adevărat. Răsăritul de Crăciun picta orizontul Bucureștiului în tonuri de portocaliu, roz și auriu. O priveliște rară într-un oraș de obicei acoperit de poluare. E minunat, murmură Clara, alăturându-se fiicei la fereastră. Henry stătea lângă ele, observând spectacolul natural. Fu un moment de tăcere împărtășită. 3 oameni uniți de întâmplare, observând împreună primul răsărit de Crăciun. Știți, spuse Henry în cele din urmă, aveam planuri să petrec ziua singur acasă, lucrând la câteva proiecte. De Crăciun? Întrebă Sofia, oripilată de idee. El zâmbi la sinceritatea fetiței. Da, de Crăciun. Dar acum, făcu o pauză, privind spre Clara cu o întrebare tăcută în ochi. Mă gândeam dacă ați accepta să petreceți ziua cu mine. Am putea merge în parc, poate să prânzim undeva special care este deschis astăzi. Sofia sări animată. Putem, mami, te rog? Clara simți o emoție ciudată și familiară în același timp. Era speranță, recunoscu, speranța că poate, doar poate, viața ar putea oferi a doua șansă, nu doar pentru ea, ci pentru toți. Da, răspunse în cele din urmă, ar fi minunat. Zâmbetul lui Henry îi lumină fața într-un mod pe care Clara își dorea să-l vadă mai des. Nu era zâmbetul calculat al unui executiv, ci al unui om care găsea ceva ce nici nu știa că căuta. Sofia alergă să se îmbrace, alegând cu grijă dintre hainele ei pe cea care ar fi perfectă pentru o ieșire de Crăciun. În timp ce fetița se pregătea, Clara și Henry rămaseră lângă fereastră, mâinile lor aproape atingându-se pe pervaz. Mulțumesc, spuse el încet. Pentru ce? Întrebă ea confuză. Eu sunt cea care ar trebui să mulțumească pentru tot ce ați făcut. Pentru că m-ai lăsat să intru, răspunse pur și simplu. Nu doar în apartamentul tău, dar făcu un gest care părea să cuprindă ceva mai mare, inefabil, în viața ei. În viața voastră. Clara înțelese atunci că, într-un fel, ea și Sofia îi dăduseră lui Henry un cadou la fel de valoros ca cele pe care el le adusese. Sentimentul de a aparține, de a face parte dintr-un moment autentic. Cred că de Crăciun se întâmplă astfel de lucruri, spuse ea blând. Uneori cadourile care contează cu adevărat nu vin împachetate. Henry zâmbi, ochii lui întâlnindu-i pe ai ei cu o intensitate care îi făcu inima să bată mai repede. Încet, aproape timid, mâna lui o acoperi pe a ei pe pervazul ferestrei. Pot face o mărturisire? Întrebă el, vocea puțin mai mult decât o șoaptă. Clara se simți incapabilă să-și devieze privirea. Când ai spus, îmi doream doar să fiu cu fiica mea de Crăciunul acesta, ceva în mine s-a schimbat. Ca și cum aș fi așteptat o viață întreagă să aud acele cuvinte, să găsesc pe cineva care înțelege ce contează cu adevărat. Sinceritatea din vocea lui o atinse profund pe Clara. Era ciudat și minunat cum viața se putea schimba complet într-o singură noapte, cum străinii puteau deveni atât de importanți în câteva ore. Sunt gata, anunță Sofia, revenind în cameră, purtând noua ei rochie peste o bluză cu mânecă lungă, păpușa vorbitoare bine strânsă într-un braț. Clara și Henry se îndepărtară ușor, dar ceva se schimbase între ei. O punte invizibilă construită prin confidențe împărtășite și momente de vulnerabilitate. Ești superbă, prințesă, spuse Henry, făcând o reverență exagerată care îi smulse râsete Sofiei. Haideți să ne pregătim și noi, sugeră Clara, simțind încă căldura mâinii lui pe a ei. În timp ce se pregăteau să plece, mișcându-se prin micul apartament cu o familiaritate surprinzătoare, Clara își dădu seama că, pentru prima dată în ani, nu se gândea la viitor cu aprehensiune, ci cu așteptare. Nu știa exact ce avea să se întâmple în continuare, dacă va accepta propunerea de muncă, dacă legătura cu Henry se va adânci sau se va estompa cu timpul. Dar, într-un fel, asta nu o mai speria. Important era prezentul, fiica ei fericită, un nou prieten sau poate ceva mai mult,
care intrase în viețile lor în cel mai neașteptat mod, și senzația reconfortantă că uneori miracolele de Crăciun se întâmplau cu adevărat, nu prin magie sau fantezie, ci prin întâlniri autentice între oameni care într-un fel aveau nevoie unii de alții. Când în cele din urmă ieșiră din apartament, soarele de Crăciun strălucea pe deplin peste București, ca o promisiune tăcută că zile mai bune aveau să vină. Și în timp ce închidea ușa în urma ei, Clara își dădu seama că primise mult mai mult decât doar să fie cu fiica ei de Crăciunul acela. Primise șansa unui nou început, un cadou pe care niciun ban din lume nu l-ar fi putut cumpăra. Dacă această poveste v-a emoționat, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să lăsați un like acestui videoclip. În fiecare zi vă aducem noi povești care explorează complexitatea vieții și frumusețea sentimentelor umane. Împărtășiți-vă impresiile în comentarii. Ne place să citim reacțiile voastre și să știm care momente v-au atins cel mai mult inima. Și nu ratați următoarele noastre conținuturi, unde vom continua să explorăm minunatele surprize pe care destinul ni le rezervă. Pe curând la următoarea poveste!